Bună ziua tuturor! Vreau să vă explic care este treaba cu acest canal de YouTube. Vrem să facem o chestie, un fel de ASMR, varianta biliard, în doi, și avem un cel. În 2 săptămâni să obținem 100 de abonați. Sau cât putem. Am vrea să ne distrăm și să fie tot în regulă. Vrem și mai... O să facem multe shorturi, videoclipuri scurte și rapide, pentru mai multă distracție. Și încercăm să facem cât de multe putem. Bine, după cât ne permite timpul. Dar în prima zi, când am fost disponibili ambii, pentru 8 videoclipuri și cred că acesta este al 9-lea. Poate mai facem încă vreo 1 sau 2. Cred că ar fi foarte bine dacă pe zi am face 1 sau 2 videoclipuri scurte de vreo 10 secunde. Nu mai încerc acum antă. Bine. Acest videoclip vreau să-l facem în 2 și să ne simțim bine. Și noi atât cât și voi.